găsesc la Bănuțul pe Canapeaua Roșii. Aseară vorbeam despre cum Alexandra Stan și-a luat bătaie de la Daci Căsu și chestia asta i-a ajutat imaginea până la urmă, pentru că am mai apărut și pe la știri pe la astea. Și azi dimineață citeam pe internet că și alți necunoscuți români iluștri gen Carmen Hara sau cum pizda mă se cheamă, a început să declare cu libertate nu știu ce căcaturi, Doroftei, nu știu ce, că le-a apărat la bătaie, ca na, doi cocalari care se bat între ei, pizda mă ce dracu, Corina Cartaga, nu știu, pizda mă cântăreața asta lăutară pe la morții măsii, că îi dă un rinichi, deși pula mea, chiar dacă ai 3 rinichi, alții de la ei mult mai puțin dezvoltați, whatever. Ideea e că au zis și ăștia să profite de bazul ăsta de presă cu Alexandra Stan să-și facă și reclamă pe decât. Da. Trecând mai departe, a murit Tony Soprano. Da. N-aș că avea 51 de ani, dar pula mea asta e. Nu oameni mori, alții nu se nasc loc. Asta e viața. Și acum am mai văzut pe Facebook a pus un prieten un link către un site, mă rog, site și mai mult hashtag-ul de pe Twitter făcut de o pizdă care a fost pipăită în metro. Da, sexual harassment. Și a făcut un hashtag care se numea Shouting Back. Și toate femeile care fuseseră pipăite sau dacă știe ce, hărțuire sexuală, puneau hashtag-ul ăsta pe Twitter. Lăsând la o parte faptul că nu rezolvă cu nimic problema că na, dacă îți pui tu niște hashtag-uri pe Twitter, na, poate se simt altele mai na, ca un că le sprijină cineva din spate și au o voce comună și că pot până la urmă să reacționeze, dar ideea e lăsat la parte faptul că sunt mulți bărbați proști și misogini și nebuni și așa mai departe. Ideea e că era o disonanță foarte mare între tipele care spuneau că căcat, m-a pipăit unul în autobuz, dar nu m-am ridicat de acolo și nu am plecat. Și ele care chiar fusese violate, adică din nou este și vina agresatului, adică căcat, țipați la mine feministe, pișați-vă pe mine, asta e pula mea, dar în momentul în care unul vine în autobuz, stă cu tine de vorbă și spune mâna pe picior, iar tu stai acolo și nu te ridici și nu pleci, nu-i dai o palmă, nu ceva, e vina ta. Pur și simplu. Că n-ai făcut nimic. După aia stai și te plângi că m-a agresat sexual. Căcat. Până mea și mie mi s-a întâmplat în bar, eram în Olanda, stăteam, beam o bere la bar și vine o, mă rog, babă, nu babă, femeie pe la vreo 40 de ani, pune mâna pe mine, mai de mână, foarte frumos, că încearcă berea asta și după aia tot începea să mă pipăi pe mână. Cu hărțuire sexuală și i-am dat mâna la o parte și m-am plecat. Pula mea, poți să faci chestia asta, nu e ca și cum, da, se poate întâmpla într-un caz să-ți iei bătaie, pentru că nebunii sunt nebuni, dar într-un autobuz probabil că nu ți-ai fi nimic. Și na, erau povești astea de la femei care au fost atinse în autobuz sau una care l-a văzut pe unul masturbându-se în autobuz. Lăsă la o parte că nu e chestie normală și în România se întâmplă foarte des. Da, poți să-ți întorci capul, să nu te mai uiți la ăla care se masturbează, mare căcat. Și după aia la ăla care a fost violată la 13 ani pe niște cutii. Și așa, viol la 13 ani, pizdă pipăită în autobuz. Mă rog, ideea e că feministele sunt proaste. Și în loc să facă un rahar de
hashtag, care până la urmă nu ajută cu nimic, puteau să se întâlnească, să meargă împreună, să facă poze cu aia care le-au hărțuit sexual, să pună poze cu toți topitocii care se apucă să pipe femei, să le pună pe Instagram, să le dea tag-uri, să facă altceva, să facă un sexual harassers tag, ceva, nu știu. Oricum, ceva care, până la urmă, să oprească chestia asta. Sau, mă, nu știu, pula mea.